Rolul meu e să tac când trebuie. Rolul meu e să fac tot ce trebuie. Rolul meu e pe lângă casă. Rolul meu e să pun o masă. Rolul meu e să fiu frumoasă. Rolul meu e să nu fiu grasă. Rolul meu e să fiu drăguță. Rolul meu e să arăt o țâță. Rolul meu e să arăt o țâță. E scris în stele. Rolul meu să fiu femeie. E